Îmi mai dai? Hai. Câte una. Păi, la mine în gură floricele, nu pe jos. Daniel? Hai de lui mami papa. Te rog frumos o florică. Dă-i lui mami papa. Cum îi dai lui mami papa? Daniel. Daniel. Bă. Uite mănânc. Uite mănânc. Hai, dai și mie una. Te rog, dă-mi și mie una. Ajunge! Daniel, ajunge. Gata, mama, gata, gata!